Vă binecuvântez în numele Domnului. Suntem din nou împreună la proiectul Împreună în jurul Cuvântului lui Dumnezeu. Suntem în ziua 140, la mijlocul lunii mai. Mulțumim Domnului că din nou putem să aprofundăm Cuvântul lui. De data aceasta ne vom uita la un text din a patra Evanghelie, din Evanghelia lui Ioan, de la capitolul 7, începând cu versetul 1 până la versetul 36. Iisus Mântuitorul este într-un context destul de interesant pentru vremurile acelea, și anume poporul evreu adesea își amintea de sărbătorile care le sărbătoreau. Ele aveau semnificație pentru ei, ele erau importante pentru ei. Și la praznicul acesta, frații Mântuitorului, fiii lui Iosif, ei se pregăteau să meargă. Au încercat să-l ademenească și pe el să meargă împreună cu ei. Însă Mântuitorul le-a spus deschis că el are o vreme și un timp când face toate lucrurile. Sărbătoarea aceasta pentru cei din vremea aceea era o aducere aminte a bucuriei. Erau 7 zile de bucurie în care poporul se aduna ca să celebreze și să binecuvinteze pe Iahve, pe Dumnezeu, pentru că îi binecuvânta nu numai în domeniul agricol, în toate domeniile prin care ei erau binecuvântați de Dumnezeu. Însă, în câteva momente aș vrea să privim la Mântuitorul, la atitudinea lui, la reacția lui, la felul în care el se raportează la cei din vremea lui. Noi pe el trebuie să-l urmăm. El este modelul nostru. El este esența sărbătorii. El este centrul unei sărbători și acolo unde este Iisus Hristos este sărbătoare. Întotdeauna este bucurie. Dar unde nu este Iisus Hristos, omul acela ajunge să facă lucruri care nu pot să-i aducă satisfacție, care nu pot să-l facă pe om să-l ajute să se bucure de lucrurile acelea. De aceea, privind în cuvântul acesta, aș vrea să subliniez câteva adevăruri în dreptul Domnului Iisus Hristos. Unul dintre ele este acesta. Iisus Hristos, din ceea ce am citit aici, în pasajul acesta, el nu iasă din voia Tatălui. Întotdeauna pentru el a fost important să rămână în voia Tatălui. Voia Tatălui pentru el a fost o piatră de hotar. De fapt, toată lucrarea, inclusiv lucrarea mântuitoare pentru noi cei care am avut și avem nevoie de mântuire, a fost făcută în voia Tatălui. Apoi vedem la Mântuitorul Iisus Hristos în pasajul acesta că el întotdeauna este hotărât. Toate reacțiile, de fapt, chiar atitudinea acestor oameni din contextul la care facem referință asupra lui era datorită faptului că el a făcut o vindecare. A fost hotărât în lucrarea aceasta care i-a fost încredințată. Să știți că înaintea lui Dumnezeu, în slujire, în aplicarea slujirii în viața noastră și pentru semenii noștri, este foarte important să fim oameni hotărâți. Hotărârea aceasta ne ține verticali, hotărârea aceasta ne ține echilibrați, hotărârea aceasta ne ajută ca să perseverăm și să fim, dacă vreți, un ambasador bun a celui care ne-a scris la oaste. Mai este ceva. Iisus Hristos este acela care întotdeauna, acolo unde este El, El face semne și minuni. Mântuirea nu este bazată pe semne și minuni, dar în viața Mântuitorului, acelui care Hristos Domnul îl mântuiește, el face semne și minuni. Minuni cu care să-l facă pe omul acela să-și întărească credința. Minuni care să-l facă pe om să aibă o dependență față de el, să aprofundeze o relație împreună cu el și să rămână împreună cu Domnul până la final. Și apoi un alt gând care aș vrea să-l subliniem este Mântuitorul Iisus Hristos, indiferent de circumstanțele prin care a trecut, a fost statornic. Statornicia, echilibru, ne ajută pe fiecare dintre noi să avem biruință. Noi nu trebuie să ne clătinăm ca valurile mării. Marea poate să se înfurie, marea poate să sufle un vânt năprasnic. Dar noi, dacă ne încredem în Domnul, cu El suntem mai mult decât biruitori. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dumnezeu să ne ajute întotdeauna să-L avem ca model și exemplu pe Mântuitorul nostru, pe Domnul Iisus Hristos, binecuvântat să fie El.